Cum amenajez portbagajul după montare GPL? După montarea instalației GPL, roata de rezervă reprezenta un mare impediment pentru portbagaj. Deoarece cauciucul lasă urme pe diverse lucruri, am decis să construiesc un capac și în continuare să las portbagajul funcțional, în așa fel încât dacă doresc să pun diverse lucruri să nu am riscul de a le murdări. Capacul pentru subwoofere și roata de rezervă a fost construit din materiale rămase în casă de la diverse lucruri. Cum am făcut acest lucru? Extrem de simplu și poate fi construit de către oricine cu sau fără experiență. Pasul 1. Am măsurat portbagajul cu roată de rezervă și subwoofere și am confecționat o matriță din carton pe care ulterior să o suprapun cartonului presat de 3 mm. Pasul 2. Am tăiat potrivit matriței cartonul presat de 3 mm și l-am îmbinat utilizând pomnituri și susținut de table în formă de L. Pasul 3. Am tăiat mocheta care să acopere suprafețele capacului plus un mic tif pe care să-l îndoi sub capac. Ulterior am aplicat atât pe capac cât și pe spatele mochetei prenandez. Am lipit suprafețele, iar după ce s-au uscat complet, am tăiat surplusurile de material rămase. În următorul proiect îți voi arăta cum să faci o cotieră personalizată pentru mașina ta. Nu uita să te abonezi, te voi ține la curent cu defectele care apar în timp la această mașină și, cel mai important, cauzele acestora și remedierea defectului.